Săptămâna aceasta, la Aerodrom Bănești-Prahova, se desfășoară Raliul Aerian al României, competiție sportivă aflată la prima ediție și organizată de cea mai îndrăgită formație de acrobație aeriană, formația Iacării Acrobați și Aeroclubul României. Evenimentul este dedicat piloților care își doresc să își testeze abilitățile de navigație aeriană. Ceremonia de deschidere a Raliului Aerian al României va fi onorată de Alteța sa Regală Principele Nicolae, reprezentantul Casei Regale a României. Principele Nicolae va înmâna insigna Aripile Regale Române tuturor piloților participanți la raliu. Alteța sa va înmâna și premiile piloților care vor obține cele mai bune rezultate din competiție. După cum știți, noi de ceva vreme realizăm împreună evenimente și pentru noi este o onoare că îi avem de partea noastră la acest eveniment. Majestate, aviatorii vă salută cu onoare și vă doresc multă sănătate. Este primul eveniment pe care Aerodromul Bănești și Iacării Acrobați îl organizează în acest sens, Raliul al României, și sperăm ca toată lumea să fie bucuroasă și fericită că participă la acest concurs. Nu se ține cont de performanțele avionului, foarte mult contează maestria și dibăcia celor care le zboară. Ei trebuie să își declară o anumită viteză la început, cu care vor zbura traiectul pe care ei nu-l cunosc decât cu 15 minute înainte de zbor. În plus, ei trebuie să recunoască anumite fotografii care li se înmânează în plic. Raliul Aerian al României se desfășoară sub egida Federației Aeronautice Internaționale și va reuni la start 10 echipaje formate din câte 2 piloți. În zilele de 13 și 14 iunie, aceștia au avut posibilitatea să se antreneze în zona aerodromului Bănești pentru a se familiariza cu aceasta, iar în zilele de 14 și 15 iunie ei vor participa în probe după ce vor primi în plicuri sigilate traseele. Pentru Raliul Aerian al României, partener de organizare este și Aeroclubul României. Aeroclubul României este o instituție de stat aflată în subordinea Ministerului Transporturilor, care are în subordine 17 aerocluburi teritoriale. Aeroclubul este o unitate de pregătire în domeniul aeronautic civil și are și atribuții în ceea ce privește eliberarea licențelor și a altor autorizații de gen. Echipajele vor trebui să zboare peste locuri unde au avut loc evenimente importante din istoria poporului român, respectiv aerodromuri istorice sau bătălii istorice de aviație. În general, la un raliu aerian, câștigătorii sunt toți cei care participă. Nu este o competiție ușoară. Important este să participi, să reușești la sfârșit să vii acasă și să aterizezi pe de unde ai plecat și seara să ne întâlnim să ne povestim întâmplările care le-am avut. Este important de menționat că Iacării Acrobați, organizatorii acestui raliu, acestei competiții, sunt, dacă putem spune așa, singura formație de acrobație aeriană privată din România. La Raliul Aerian al României, arbitrul principal este Ioan Postolache, capul de formație al Iacărilor. Lache fiind cel mai pregătit dintre noi,
I-am înmânat lui sarcina cea mai grea de a analiza rezultatele și a evidenția câștigătorii. Din punct de vedere istoric, formațiile de acrobație privată nu mai există în România dinainte de al doilea război mondial. Iacării au reînnodat tradiția noastră aeronautică, înființând formația cândva în iunie 2006 și de atunci ei zboară anual show-uri aeriene în România și în străinătate.